Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod cu Brawl Stars. În acest episod voi încerca să fac multe win-uri și, să facem un videoclip fain. Bun, știu că n-am mai postat destul de mult timp, dar am fost ocupat și voi merge în tabără și chiar că nu voi mai posta. Și m-am gândit să mai postez un videoclip în care chiar să mă și aud, nu ca în celălalt, că nu știu, în celălalt mie mi-a fost microfonul pornit, dar nu m-am auzit, cred că am avut ceva bug. Da, na. Hai că până acum cred că câștigăm. Da. Da, sunt sigur că ați văzut numele meu foarte ingenios de Brawl Stars. Bine, am câștigat. Yeah. Stați că încerc să vorbesc mai tare, să mă aud mai bine pe videoclip. Deci, voi încerca să fac multe win-uri și cam atât, am și ce să zic asta, dar cred că e ok. Deci, stai, nu știu ce să zic. Până acum, hai să continuăm aici. Deci, Bull, Nita și Dynamite. Bun. Uite, avem cu echipierul ăla care bun, pare că ne va căra. Bun, aproape mort. Hai, double kill. Bine, bă, double kill. Prea bun, prea natural, prea ca țară. Eu zic, e bine, până acum e bine. Hai. Uite, Richard. My name is Richard, sitting in the corner. Bun. Mort. E, mai Dynamite. M-a murit cu echipierii. Bine, m-am dat și încă un win. Bun. Da. Mă fac 850 de trofei. Hai să schimbăm și brawlerul, că m-am cam plictisit de EMS. Hai să le iau pe Brock. Că e un brawler fain cu care poți juca, dă mult damage, lasă focul, are jump-ul ăsta care poate, de exemplu, dacă e lângă un brawler, să sară peste zid și să scape, dacă e low sau, de exemplu, e bull sau nu știu ce. Și, da, e bun. Pe bune, de răl ăsta, pam, pam, double kill. Prea bun, prea natural. Prea ca la țară. Barley ăsta e o cărapă, echipa aia lui. Mare trick și aceea am băgat. Bine, mă, în sfârșit a făcut și asta un kill. Bun. Nu contează. Nu contează ce s-a întâmplat în meci, contează că am câștigat. Aoleu, nu știu. Eu am mai încercat să fac un videoclip în care sunt cu un prieten, dar nu știu ce, nu m-am auzit. Și, m-am enervat un pic. Că am făcut toate steluțele alea așa, nu le mai am. Nu le mai pot face încă o dată. Bine. Nickel primul ăsta e cam bun. Ne ajută și el în echipă. Am sărit, îmi place să sar cu Brock. Bă, de-abia că am băgat un kill meciul ăsta. Mă ca încărat ăștia. Mă dau iară play again, că e mai repede dacă dau și ăștia și fac și o misiune. Și, poate facem imea și o cromatică. Nu cred că m-am chiar atât de mult. Că nu știu, dar mult mai nașpa de când s-au scos cutiile. Că atunci ce îți mai trebuia o săptămână, exemplu, să strângi tokene pentru cromatice, ca să ai o cromatică. Deschizi un freebox și gata. Poate spică, cum mi-a picat toată mie. Deci mi-a picat din cutiile albastre 2 legendare. Mi-a Spike din freebox și Leon dintr-un... Nu, sau...
Leon sau Crow, nu știu, am fost de mult. Din altul, care cred că l-am primit din PS-ul ăla de era înainte. Și amui, dar amui nu mai e cu cutii. De câte videoclipuri? Nu știu, 15. Bun, e de 5 minute, e ok. Am dat toți play again din prima, așa, nici nu am stat pe gânduri. Bun, sunt un pic răgușit, dacă vă întrebați de ce mă aud așa. Uite, mă luau pe Skibidi Toilet în echipă, ați văzut? Ăla în stânga, uitați-vă în dreapta sus. Bro din stânga. Uite, Skibidi Toilet. L-am pe Skibidi Toilet. Skibidi WC-ul. I-am dat 360 no scope. Prea bun, prea natural, prea ca la țară. Bun. Hai că l-am omorât pe colț. Săracul. A fost așa toți trei colț. Colț voia să-și dea ultimata. Eu zic colț că e mai fain. Și eu mi-am dat ultimata și era și el primul acolo. Și el era acolo fix lipit de un zid. Nu a avut ce face. Și e bine pentru noi. Până acum dăm numai win-uri. N-au brawler chiar așa de buni. Mai ales pe harta asta. Și cred că îi facem și pe ăștia. Eu ce multe am făcut meciul ăsta. Adică runda asta. Vin cu el primul pe parte, că pe mijloc nu vine nimeni. Amu vine pe mijloc. Bine, mă, 360 no scope. Bun. Am mai dăm play again. Copiii ăștia, el primul și cu colț. Nu știu, tot dăm play again așa în continuu. Eu oricum dădeam play again. Da, na. Da, până ce începe runda, dați și voi un like, un subscribe. Bun, și acum să începe runda. Că, na, un subscribe și un like nu supără pe nimeni. De luț. Bun. Și-am crezut că mă moară rosă la faza aia. Da, oricum, omor tocol. Eu, ce bine că n-am murit nicio singură dată când a început videoclipul. Aoleu. Tot eu l-am omorât pe ăla. Cum? Așa, nu mă supăr. Dăm iară play again. Facem la trofee de ne spălăm cu ele pe cap. Și e de bine. Bă, nu mai dau ăștia play again. Bă, nu date-l primul play again. E agresiv. Agresivități. Și, uite. Săr, Cimbo și Colet. Sau cum se zice. Au brawler mai buni ca noi. Dar nu neapărat și skill. Mai bun ca și noi. Uite. Skill. Oh my god, sunt prea bun. Ăștia cred că ne fac totuși. Sau banul că dai numai chi bun. Muscă. O veni musca repede. Stai că și ăștia știu juca. Cred că s-ar putea... Asta cred că e primul meci care chiar îmi face probleme să dau win. Dar las că tot i-am mătur runda asta. E mai dificil în runda asta. Dar bine că Brock ăsta are atât puțin HP și are level mare. Nu zic că de-aia mor, că n-am murit, dar zic și eu. Hai că n-avea șanse. Era acolo blocată cu o Shelly și cu Brock și cu mine care mi-am dat ultimata și cu Dynamite care cred că avea și el ultimata. Și bine. Nici nu știu ce să zic. Deci, eu vorbesc am de alt joc. Am o hartă în Minecraft cu niște colegi de-a mei. Și un coleg și-a făcut așa o casă în Netherite și eu pus numele la Anvil, șapcă de la Lidl. Foarte fain numele. Ne inspira pe toți de pe server. Să se știe, șapcă de la Lidl.
făcut un sacrificiu pentru echipa mea și am sper să câștige. N-are cum să nu o bată Shelly. Nu, Shelly asta nu merge aproape, ea dă de la distanță. Hai, ultimată, dă-i. Prima rundă care am pierdut-o. Ce ghinion. 244 HP l-a lăsat. Flioșc. E, că nu m-a lăsat să-mi dau gadget-ul, că eram deja dus. Meciul ăsta cred că îl pierdem. Shelly, Ankara Shelly. Ankara Colt. Ankara Shelly, tu ești. Shelly, du-te pe el, mă, că-i low. Shelly, dai. Bine, bă! Bine! În sfârșit a făcut și ea ceva. Hai că mai bine. Stau cu Colt aici pe parte. Nu e bine. Pac. Dai, Shelly. Shelly, nu. Bun, morți. Bine, îl facem. Bine, bă, am câștigat meciul ăsta. Asta a fost un meci greu. Bun, hai că e super bine. Vreau să văd câte trofee am făcut. Sunt curios. 64 de trofee. Puh, ce multe am făcut. Așa videoclipuri să mai tot facem. Am făcut cluburile. În episodul viitor voi face un club eu. Și, na, acesta a fost videoclipul. Sper să dați like și subscribe și, na, pa, atât am de spus. Și, încă o dată, like și subscribe.